Salutare dragilor! Am revenit cu un nou clip. Este primul clip pe anul 2023. După cum puteți vedea, nu sunt în locația unde filmez eu de obicei. Sunt la Brașov. Aici am bradul în spate pentru că încă n-am aruncat bradul, deși au trecut sărbătorile. Bine, n-am ce să arunc pentru că este brad artificial, dar mie îmi place să țin bradul mai mult. Îl țin de obicei până de ziua mea, în ianuarie. Nu o să vă zic când este ziua mea, dar este în ianuarie. Și am revenit. Am revenit cu un Q&A. Este primul Q&A pe care îl fac pe acest canal. Sper să vă placă. La final o să discutăm un pic și despre planurile de viitor pentru acest canal. Cumva chestia asta a venit și din întrebările voastre, pentru că am primit câteva întrebări interesante în legătură cu canalul și planurile de viitor pentru acest canal, așa că am hotărât să adaug și partea aceasta la clipul de astăzi. Da? O să începem prima dată cu Q&A-ul, vă răspund la întrebări, după care discutăm un pic de viitorul canalului, ce planuri am pentru 2023 și ce modificări o să fac, pentru că urmează câteva modificări în legătură cu canalul. Da? Bun. Hai să-i dăm drumul și să începem cu întrebările. Primele întrebări vin de la Vlad. Ce recomanzi pentru A1? Și a pus o groază de smiley face-uri. Da, probabil el a pus întrebarea sub formă de glumă, eu o să răspund serios. În primul și în primul rând, consider că motocicletele de A1 și A2 sunt cele mai distractive motociclete posibil. Motocicletele de capacitate mică sunt cele mai jucăușe, cele mai ușor de manevrat și te distrezi cel mai fain cu ele. Iar ca să vedeți că chiar cred în ceea ce zic, următoarea mea motocicletă va fi de capacitate mică, va fi sub 400 cm3. Serios. O să vedeți, o să urmeze anul acesta să îmi iau ceva interesant și va fi o motocicletă mică. Ceva mic, drăguț, cu care să mă pot distra. Bine, acum o să vedeți voi cam despre ce este vorba și ce planuri am de viitor, nu o să intru acum în detaliile astea, însă da, va fi o motocicletă mică. Și ca să recomand ceva totuși pentru A1, să răspund la întrebare, recomand Honda CT125 Trail. Este o motocicletă care, din păcate, la noi în țară nu este disponibilă, nu vine, nu se importă, dar este o motocicletă foarte interesantă. Vă recomand să o căutați pe net și să vedeți despre ce este vorba, pentru că e foarte jucăușă. Bun, următoarea întrebare a lui Vlad este: cu ce te ocupi în viața de zi cu zi? În viața de zi cu zi eu sunt inginer. Am studiat calculatoare, am studiat de fapt automatică și informatică aplicată. Lucrez de foarte mulți ani, bine, foarte mulți ani, acum să nu exagerăm. Lucrez de ceva ani în domeniul IT-ului, iar în prezent lucrez pentru o firmă care, să zic așa, activează în domeniul semiconductorilor, da? Procesoare, microcontrolere, chestii de genul ăsta. Deci cam asta fac în viața de zi cu zi, nimic interesant, ca să zic așa. Se poate și mai bine. O să vedeți că am primit o întrebare și mai interesantă pe tema asta, ceva mai încolo o să o adresez. 3. Ce planuri de viitor ai pentru acest canal? O să răspund un pic mai încolo la întrebarea asta. Da, deci o să răspund un pic mai încolo pentru că mai este o întrebare care cumva se leagă de aceasta și prefer să răspund atunci. Apoi, întrebări de la Raluca. Ce alte pasiuni mai ai pe lângă mașini și motociclete? Nu știu dacă se vede pe cameră, însă acolo sunt niște chitări, un pian electronic, bine, un pian electronic. Să zicem că e un pian electronic, este așa o chestie. Și da, sunt pasionat de muzică, îmi place să cânt cu vocea, cânt la chitară. Am o chitară deschisă, o foaie nescrisă și brad de stele pe hainele mele și încerc să nu uit, să nu văd, să cobor dintre ele. Am o potică în față, am un gând de ață și brad de stele pe urmele mele și încerc să mă urc, să nu uit, să rămân printre ele. Da, dacă ați văzut clipul, ce să zic, cam așa cânt, îmi place muzica, mă distrez făcând muzică, dar nu este, ce să zic, cea mai mare pasiune a mea. Este o pasiune printre altele. Și ce mai îmi place? Ei bine, îmi plac filmele. Cred că mi-am pierdut jumătate din viață uitându-mă la filme. Mă uit la foarte multe filme, am văzut filme vechi, am văzut inclusiv filme din acelea fără sunet din anii 20, filme mute, da? O groază de filme și seriale, cred că am văzut mii, aș putea zice, și cum ziceam, mi-am pierdut jumătate din viață uitându-mă la filme. Deci, da, asta ar mai fi pe partea de pasiuni. Îmi place să mă plimb, să mă duc să văd lumea, chestii de genul ăsta. Sper că am răspuns destul de bine la întrebare. Apoi, Axel Modolin, sau cred că îl cheamă Alexandru Modolin, o să pun o imagine să vedeți așa. Mă întreabă, o să vină mai multe tutoriale do-it-yourself cu Softail la E46? Ne înveți mai multe? Eu sunt foarte curios și interesat.
Da, măi, ce să zic de tutoriale la E46? Păi, în mare parte am făcut tot ce se putea face în legătură cu tuning și lucruri de genul ăsta la BMW-ul E46. Eu am pornit toată chestia asta ca un proiect, ca un project car, sunt pasionat de drift, mă uit la foarte multe campionate de drift și urmăresc chestia asta destul de aproape și am vrut să-mi fac și eu propria mea mașină de drift, de buget, bineînțeles. Am luat un BMW E46 foarte ieftin, cei care urmăresc canalul cam știu povestea, dar o zic repede pe scurt. Am luat un BMW E46 foarte ieftin, cel mai ieftin care l-am găsit cu un motor de 2.5. Am făcut tot felul de clipuri cu chip tuning și tot felul de nebunii la mașina aia, am ușurat. Na. Urmează în continuare să fac un clip cu montarea unei frâne hidraulice la un BMW 436. Sper că o să vă placă și clipul ăla, însă ușor proiectul se cam apropie de sfârșit. Nu prea mai am așa multe chestii de făcut. Vreau să-i montez frână hidraulică, să mai pun niște bucket seat-uri, da? Niște scaune în aceleași scoică și eventual poate un roll cage, dar nu cred că o să fac chestia asta pentru că mașina nu merită investiția asta, dar o să pun într-adevăr cred că niște bucket seat-uri și frâna hidraulică. Astea două investiții le mai fac pentru că vreau să termin așa cumva proiectul. Iar după aceea o să fac o groază de filme încercând să fac drift și sperând să nu bușez mașina. Da, am postat deja oricum câteva chestii cu cerculețe, opturi, na, mă antrenez, între timp mă antrenez, dar așa mai în secret. Da, deci asta este cu E436, sper că am răspuns destul de bine la întrebare. Apoi, Ionuț mă întreabă, ce content cu mașini plănuiești pe viitor? Da, întrebările astea două sfat le-am aranjat extraordinar. Da, o să am content cu mașini, după cum menționam și adineaura faza cu BMW 436, deci o să urmeze content pe tema asta. Însă nu am menționat până acum pe canal, dar mi-am vândut mașina personală, acel Volkswagen Polo. Am făcut și clip cu mașina respectivă, cu mașina mea de daily, da? Daily car-ul meu. Și a mai apărut așa tangent în anumite cadre în alte clipuri. Dar da, am vândut-o, în momentul de față n-am nicio mașină și mă gândesc ca pe viitor să-mi iau o mașină 4x4. Caut ceva, na, ieftin, foarte de buget, nu o să fie ceva nou, probabil produs pe la începutul anilor 2000, aproximativ. Însă, da, caut o mașină 4x4 cu care să plec în tot felul de aventuri, să le filmez și să le împărtășesc cu voi. Cu siguranță vor fi și câteva modificări la mașina aia, pe care din nou o să le împărtășesc cu voi. Și ce mai caut pe viitor, pe lângă chestia asta, să testez și mașini. Cum testez motociclete și mai postez din când în când clipuri când se ivește ocazia cu o motocicletă nouă. Dacă la fel se va ivi o ocazie cu o mașină nouă sau o mașină deosebită, o să încerc să o filmez și să o postez pe acest canal. Nu prea s-au evit așa multe ocazii cu mașini până acum, din păcate. Sper ca în anul care urmează și pe viitor să apară și astfel de ocazii. Da, deci, într-adevăr, cu siguranță va urma content și cu mașini mai mult decât a fost până acum. Apoi, este o întrebare două întrebări în engleză de la Eric Davidson. Eric Davidson. Okay. If you had unlimited money and time, where would you go and what motorcycle would you choose? And the second question, why would you choose that motorcycle for the adventure mentioned above? First of all, thank you, Eric, for reaching out. Thanks for the comment and for your questions. If I had unlimited money and time, probably I would be Jeff Bezos. Or Elon Musk, or who knows. Anyway, but yeah, that's a little bit unfeasible, to be honest. But yes, if I had a lot of money and time, I would visit a lot of countries, to be honest. There are a lot of interesting places. I already have like a bucket list, like a full list with cool places that I really want to see in this life before I die. I really hope to see all of them. I would probably visit all the countries that you can visit without dying. And yes, I would definitely go with small motorcycle. Something that's like I said in the beginning, smaller motorcycles are the funnest to ride. And when you travel to see countries and to experience things, you want something that's light, easy to ride, and not that fast. You know, you want to enjoy the moment, so you would like something that's easier to ride and it's not very demanding. Something like a Himalayan or a maxi scooter. You know, something that's not more than 160 kilos, something that's fun, you know. So thanks again, Eric, for reaching out. Thanks for your questions. I hope I answered good enough. Hope you enjoy the channel and reach out more. Bun, i-am răspuns lui Eric la întrebări. Probabil vă întrebați cum de-am primit o întrebare și în engleză, pentru că fac subtitrări la clipurile mele și în engleză și în alte limbi și majoritatea vizualizărilor, surprinzător, de pe acest canal, majoritatea vizualizărilor sunt din afara României. Da,
Trecem mai departe, următoarea întrebare este de la Robi. Care este meseria sau jobul tău ideal? Are legătură cu domeniul auto sau moto? Greu de răspuns. Măi, deci, ideea e că mi-aș dori să lucrez în domeniul moto și auto, ceva care implică testare de motociclete, testare de mașini, să mergi cu ele să vezi cât de fiabile sunt, să te plimbi în toată lumea cu ele să le testezi, deși nu cred că așa funcționează testarea lor. Dar da, mi-ar plăcea genul ăsta de job în care să testezi motociclete și mașini, cred că ar fi jobul ideal. Dar în egală măsură mi-ar plăcea ceva în care ajut oamenii. Consider că joburile perfecte și cele mai interesante sunt alea în care ajuți oamenii, care faci ceva util pentru societate și ceva util pentru omenire. Și uite, de exemplu, doctorii de pe ambulanță, paramedicii, pompierii, cei care salvează oameni, mi se par genial, mi se par superb oamenii respectivi și cele mai interesante joburi care poți să le faci în momentul de față sunt astea, să fii doctor, să te duci să salvezi oameni, pentru că tu ești aproape de un om fix când el are cea mai mare nevoie de cineva și îl ajuți și de cele mai multe ori poate reușești să-l salvezi. Iar chestia asta mi se pare incredibilă și mi se pare cel mai tare lucru pe care aș putea să-l fac. Dar, bine, eu nu mai pot să-l fac acum că deja a trecut timpul să mă duc la medicină și să așa, dar da, dacă aș putea să aleg din nou, cred că m-aș duce pe partea asta, ca să fiu sincer cu voi. Sau pe partea asta de testat motociclete, mașini. Aici încă timpul nu-i pierdut. Da? Deci Honda, dacă auziți, sau Toyota, sau vreun producător care mă vrea, contactați-mă și sunt dispus. Sunt dispus să accept genul ăsta de job. Deci, Robi, sper că ți-am răspuns destul de bine. Trecem mai departe. Ultimele două întrebări sunt de la Marius. 1. Ce plănuiești să faci concret ca să ajungă canalul tău la mai multă lume? Asta are legătură și cu întrebarea 3 de la Vlad, care m-a întrebat ce planuri de viitor ai pentru acest canal. Și 2. Cât de des îți schimbi uleiul la Hornet? Notezi undeva și orele de funcționare și le iei în calcul? Da, hai să răspund prima dată la asta cu Hornetul și după aia intru cumva direct și în planurile de viitor și cum promovez canalul și chestii genul și răspund și la întrebarea asta. Dar ca să-ți răspund la cea cu uleiul și Hornetul, păi, din câte știu eu, motocicletele care sunt de motocross, de enduro, genul ăla de motociclete te duci în pădure sau pe trasee de motocross, alea au în manual trecute un număr de ore de funcționare la care trebuie să schimbi uleiul și într-adevăr acolo ții cont de numărul de ore de funcționare. În schimb, la motocicletele de stradă, cum este Hornetul, fabricanții menționează mai mult un număr de kilometri. Am văzut în anumite cazuri menționându-se și un număr de ore, dar foarte rar. Iar la mine la Hornet eu schimb cam pe la 6000 de kilometri schimb uleiul și bineînțeles de fiecare dată când încep sezonul nou. Deci chiar dacă am numărul de kilometri făcut sau nu, la începutul fiecărui sezon schimb uleiul, iar după aceea, după ce trec 6000 de kilometri, schimb uleiul încă o dată, da? Nu, cam asta ar fi, adică la Hornet n-am trecut un număr de ore de funcționare și în general motocicletele stradale nu au genul ăsta de specificații în manuale. Sunt câteva, dar puține. Bun, iar acum, ce plănuiești să faci concret ca să ajungă canalul tău la mai multă lume? Măi, am făcut deja destul de multe chestii, sincer. Am încercat tot ce am știut eu, tot ce mi-a stat mie în putință și cât de bine m-am priceput eu ca să fac chestia asta. Am postat pe foarte multe grupuri moto și auto pe Facebook, am postat pe social media, pe Instagram, am încercat să promovez cât de bine am știut eu canalul pe peste tot, am dat share la clipuri, am făcut și un site, am făcut un site unde am scris tot felul de articole, nu prea a prins așa mult site-ul. Din păcate, într-adevăr, canalul nu a avut foarte mare succes, nu am foarte mulți abonați, nici vizualizările nu sunt extraordinare. Am încercat apoi să iau legătura cu youtuberi mai mari, mai cunoscuți, cu cei mai cunoscuți din România, în domeniul moto în special și auto, dar în domeniul moto. Din păcate nu am avut succes, adică am avut contact cu ei, mi-au răspuns la câteva mesaje, însă după aceea nu am mai primit niciun răspuns, nu s-a materializat în nimic. Nu vreau să menționez cu cine am avut contact și cum au decurs lucrurile, pentru că nu vreau să creez polemici. Nu e scopul acestui clip sau în general nu am genul ăsta de mentalitate, ca să zic așa. Fiecare face cum crede și cum știe. Eu am încercat să iau legătura cu youtuberi cunoscuți, să colaborez pentru a încerca în acest fel să-mi promovez și canalul meu.
Nu a funcționat. Pe viitor nu știu ce o să mai fac pentru că nu mai am alte idei. Am încercat să fac clipuri mai interesante, am făcut review-uri la cele mai interesante motociclete. Sunt singurul din România care a făcut review la Royal Enfield, primul care a făcut review la Royal Enfield în România. Sunt primul care a testat Yamaha TNL Wall Ride și a făcut un clip cu motocicleta asta. Am fost la fel primul care a postat un clip cu Benelli TRK, cu toate că n-a fost foarte reușit, că n-a mers camera, dar oricum am postat și am avut destul de multe premiere în domeniul ăsta, însă din păcate nu au prins. N-am avut succesul pe care l-am sperat eu. Nu-mi place să creez clipuri senzaționale, știi? Nu-mi place să mă cer cu oameni în trafic, nu-mi place să creez can-can, ca să zic așa, și clipuri de-astea așa senzaționale. Nu e genul meu de conținut. Da, ideea e că nu depinde de succesul canalului și fac chestia asta pentru că îmi place și o fac cum cred eu că e bine, știi? Ceea ce îmi permite foarte multă libertate. După cum ați putut vedea, eu am criticat foarte multe motociclete și foarte mulți producători, tocmai pentru că am libertatea să fac chestia asta. Eu nu depind de vizualizări și tocmai de asta nici nu-mi place să vorbesc foarte mult de chestia asta. Sunt un pic dezamăgit că nu a atins canalul anumite cifre, într-adevăr, nu pot să zic că sunt total indiferent de lucrul acesta, dar mă bucură faptul că nu depinde de asta, știi? Pe viitor ce mă gândesc să fac este să trec canalul în engleză. Știu că sună ciudat ce zic acum, însă majoritatea clipurilor pe care le fac și în general vizualizările de pe acest canal sunt din afara țării. De ce? Pentru că legat din nou de ce am făcut să promovez canalul, am făcut subtitrări. Am făcut subtitrări în engleză, iar apoi folosind Google Translate am tradus aceste subtitrări și în germană, franceză, spaniolă, alte chestii. Și a prins. 58% din vizualizările totale de pe acest canal sunt din afara țării. Deci aș putea să zic practic că majoritatea vizualizărilor sunt de afară. 58% e o majoritate mică, dar într-adevăr majoritatea este din afară, ceea ce mă face cumva să cred că pe viitor ar fi bine să trec canalul în limba engleză. Chiar sunt curios ce părere aveți și voi, lăsați un comentariu mai jos. Lăsați un comentariu mai jos, sunt curios să văd ce ziceți. Sunt destul de hotărât să o iau pe această direcție și o să vă dau din nou și niște exemple ca să mă înțelegeți mai bine. O să vă arăt pe ecran, eu mă uit pe telefon. Am aici clipurile cele mai, să zic așa, de succes de pe canal și, de exemplu, am acesta cu Honda ADV 350 care are undeva la 17.600 și ceva de vizualizări în momentul de față. Iar aici, la țări, la România am doar 3,2%, da? Deci, din aceste 17.000 de vizualizări pe care le are clipul, doar 3,2% sunt din România. Într-adevăr, în România poate nu e un subiect foarte, nu știu, incitant așa să vezi Honda ADV 350, review la această motocicletă / maxi scooter, dar este un număr mic, adică 3,5% nu e ceva de speriat. Dacă apoi mă duc la cum se face tuning stage 1 și e clipul în care am arătat cum se face tuning stage 1 la BMW-ul E46, aici, din păcate, din nou România are doar 30% din vizualizări. Și trendul, în general, după cum ziceam, la nivel global, la nivelul canalului, este de 42%, 45% de vizualizări din România, iar restul sunt din afară, da? 55-58%. Ceea ce înseamnă că mai multă lume se uită din afara României la mine. Ce să zic? Nu știu, e ciudat. Este foarte ciudat acest lucru. Chiar mă gândesc pe viitor să trec cumva canalul în engleză. Știu că probabil câțiva dintre voi o să fiți dezamăgiți dacă o să fac chestia asta. O să fac totuși subtitrări în română, da? Plănuiesc să fac subtitrări în română și să compensez cumva pentru faptul că vorbesc în engleză. Dar dacă sunteți și voi sinceri, nu știu ce ați face în locul meu. Adică, dat fiind că în România canalul nu a prins, nu se uită nimeni la el, ce rost are să continui în direcția asta, știi? Iar apoi eu mă uitam că majoritatea canalelor pe care le urmăresc sunt canale în limba engleză. Ceea ce înseamnă că, în general, când urmărim ceva conținut online, îl urmărim fie în limba engleză sau cu subtitrări. Dar 90% din cazuri sunt în limba engleză, cel puțin în cazul meu. Și cred că oricum majoritatea lumii care se uită din România pe YouTube și urmărește conținut de genul ăsta automoto, se uită și la clipuri în engleză de afară. Da? Cred că pentru viitorul canalului este mai bine să fac conținut în engleză. Lăsați-mi un comentariu, chiar sunt curios să văd ce credeți legat de tema asta. Și trecem mai departe,
cu viitorul canalului. Pe viitor, ce vreau să fac? Păi, numele canalului este One Life Adventure. Vreau să postez mai multe aventuri. Eu, în general, merg, mă plimb destul de des, dar nu filmez pentru că nu prea mi-a stat așa în fire să stau să filmez mereu peste tot pe unde merg și ce prostii fac. Însă, ideea canalului de bază cam asta a fost să merg să filmez aventuri. Și atunci o să fac tot felul de aventuri, atât cu mașina cât și cu motocicleta, și o să le filmez. Încerc să creez o groază de conținut pe chestia asta. O să fac în continuare review-uri la motociclete de fiecare dată când găsesc o motocicletă care mă interesează și o pot testa. O să o testez și o să postez clipuri cu acea motocicletă. La fel, când vine vorba de conținut auto, o să încerc să fac conținut auto, cum menționat și mai devreme, atât cu BMW-ul E46, cât și cu următoarea mea mașină de daily, care va fi un 4x4, caut să fie un 4x4 mic, gen cum e Daihatsu Terios, știi, ceva, o mașină micuță. Dar vedem ce va fi și acolo. Ce să zic, nu știu, cam asta ar fi. Am răspuns la întrebările voastre, nu au fost foarte multe întrebări, cam astea au fost toate, au mai fost câteva, dar nu erau foarte interesante și nu le-am ales să le răspund la ele. Deci, ce să zic, în mare cam asta ar fi. Sper că v-a plăcut clipul de astăzi, nu e cel mai vesel clip pe care l-am făcut, nu e nici cel mai trist. Am discutat despre planuri de viitor, ați aflat mai multe chestii despre mine. Sper ca pe viitor să alegeți să vă uitați în continuare la One Life Adventure, chiar dacă va fi în engleză. Într-adevăr, n-a fost deloc ușor să iau decizia asta, chiar m-am gândit foarte mult. Mă gândesc de luni de zile deja să iau decizia asta, adică după un vară. Am și făcut la un moment dat un motovlog, am ieșit cu motocicleta, mă plimbam și vorbeam despre chestia asta. Dar am ezitat, știi, am ezitat să fac acest lucru pentru că tot am sperat, zic, hai că poate prinde, știi, poate urcă vizualizările din România, poate or să ajungă, nu știu, 80-90% din România și doar 10% de afară. Nu s-a întâmplat și într-un final, după 2 ani și un pic, am hotărât să fac chestia asta. Da, bun, astea sunt planurile de viitor, v-am răspuns la întrebări, sper că v-a plăcut. Începe 2023, se anunță un an foarte interesant, cu foarte multe provocări, atât pentru canal cât și în viețile noastre de zi cu zi, după cum puteți vedea lucrurile. La nivel global nu sunt extraordinare, par să o ia razna de la o zi la alta, sperăm să nu o ia prea rău de tot razna. Da, vedem în ce direcție merg lucrurile. Asta ar fi tot, sper că v-a plăcut, să ne auzim cu bine data viitoare și cred că o să ne auzim în engleză data viitoare. Nu știu, lăsați comentarii, chiar sunt curios. Ne auzim. Pa!